Pare mai potrivit. Vă unde-i șeful vostru? Sunt dragoste! La văd să pulă de mai multe ea! Ce-i făcut, mă, ai dat cu brumul cu aia? Se lansă de acolo, că vă sar pe voi. Băi, netul la aia mea, mă? N-are nimic? Unde mă care, bă? Ia că de el! Asta e așa! Mă arătăm! L-ai văzut, mă, ce mare n-are! Ieși, gata! Băi, băi, băi! Băi, stai așa! Băi! Băi, stai așa! Radu! Radu!